Binecuvântat să fie numele Lui. Am să citesc un verset din 1 Petru, capitolul 1, versetul 15, înainte ca să ocupăm locurile și să intrăm în subiectul din seara aceasta. 1 Petru, capitolul 1, versetul 15, cuvântul Domnului spune așa: și după cum cel ce v-a chemat este sfânt, adică Dumnezeu care ne-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Amin, amin. Vă invit respectos să vă reașezați. În seara aceasta continuăm și am să caut să condensez mesajul. Continuăm subiectul chemare la sfințenie, mesajul al treilea cu care concludem, deși că am putea continua tot anul, că sunt multe lucruri care se pot spune și care pot fi scoase în evidență la acest capitol, dar ne limităm doar la câteva care am considerat că sunt necesare și trebuie împărtășite. Trecem în revistă doar și vă aduc aminte despre punctele de bază amintite anterior în mesajele din săptămânile trecute, amintind faptul că sfințenia are două dimensiuni, are dimensiunea divină, adică cea primită, acordată. Noi suntem sfinți pentru că ne-a acordat Dumnezeu acest titlu. Suntem socotiți de Dumnezeu sfinți și neprihăniți. Am primit, e un dar și un har de la Dumnezeu. Și apoi dimensiunea umană, cea trăită, aplicată, partea care ne aparține nouă ca și oameni, numiți sfinți de către Dumnezeu. Aminteam că dacă rămânem doar la dimensiunea divină, credincioșii sunt în pericol să trăiască așa cum trăiește lumea. Dacă nu-i importantă decât sfințenia pe care ne-o dă Dumnezeu, toți suntem sfinți pentru că suntem credincioși, am crezut în jertfa lui Hristos, El ne-a sfințit, ne-a mântuit, ne-a botezat și apoi fiecare face ce vrea. Dacă rămânem doar la prima dimensiune, există riscul să trăim ca lumea. Și noi vedem o biserică lumească în zilele noastre, în lumea contemporană în care trăim, vedem o biserică, un creștinism lumesc, în care nu mai poți să deosebești creștinii de ceilalți oameni care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Pe de cealaltă parte, dacă accentuăm prea mult dimensiunea umană, s-ar putea să neglijăm și să pierdem din vedere valoarea jertfei și a lucrării Domnului Iisus Hristos, lucru care nu poate să fie neglijat, pentru că toată truda, toată osteneala, toată sfințenia trăită de noi e egal cu zero dacă nu trăim în credință, dacă nu ne-am întors la Dumnezeu, dacă n-am acceptat și dacă n-am primit sfințenia acordată. Căci noi suntem mântuiți prin har, prin credință și aceasta nu vine de la noi, ci este darul lui Dumnezeu. De ce totuși este important aspectul uman? De ce e important aspectul uman? După cum arată și 1 Corinteni, capitolul 1, partea a doua din versetul 2, este... Și repet, și bine să reținem lucrul acesta, lumea din afară nu vede în noi sfințenia acordată de Dumnezeu. Lucrul acesta s-a întâmplat într-un mod tainic la nivelul sufletului și a duhului omului. El ne-a născut din nou și am devenit oameni noi, ne-a trecut pe numele Lui și suntem considerați sfinți, suntem văzuți de Dumnezeu ca și oameni sfinți, curați și neprihăniți. Dar sfințenia asta nu-i văzută de oamenii din jur, numai în măsura în care noi putem să trăim această sfințenie și să o aplicăm în viața și prin faptele și prin trăirea noastră. De aceea primul verset pe care l-am citit în seara aceasta, cu care am deschis mesajul din 1 Petru, capitolul 1, versetul 15, repetăm acel verset și vă rog să fiți cu foarte mare luare aminte la acest verset, că aici e secretul sau învățătura acestei teologii. După cum cel ce v-a chemat este sfânt, adică Dumnezeu este sfânt, fiți și voi sfinți în ce?
în toată purtarea, în tot comportamentul, în toată viața voastră. Deci voi să fiți sfinți. Aici apostolul Petru vorbește despre sfințenia pe care, în care trebuie să trăim noi, pe care noi trebuie să o practicăm. Și am să mă opresc la trei aspecte, să văd cât putem să poposim asupra fiecăruia. În seara aceasta continuăm și vorbim despre practicarea, aplicarea sfințeniei. În primul rând, sfințenia să trăiește cu post și cu rugăciune, să dovedește prin post și rugăciune. Ce părere aveți dumneavoastră? În urmă cu 50 de ani, bunicii și părinții s-au rugat mai mult și au postit mai mult ca și noi, azi și ca și generația asta. Ce părere aveți? Acum, tinerilor, ce părere aveți voi? Credeți voi că părinții și bunicii voștri s-au rugat și au postit mai mult ca și voi? Știți de ce? Pentru că i-au pus valoare pe acest aspect al sfințeniei. În felul acesta omul se pune deoparte pentru Dumnezeu. Că sfințenie nu e altceva decât punerea deoparte pentru Dumnezeu. Și am să ating doar în trecere un subiect despre care nu se predică, cel puțin la americani am auzit niciodată predicându-se. La noi, la români, se mai amintește că pare un lucru absurd sau banal. 1 Corinteni 7,5, dacă se poate proiecta. 1 Corinteni 7, 7,5. Un cuvânt pentru soț și soție, pentru familiști, cei care s-au căsătorit și au o viață conjugală frumoasă împreună. Cuvânt pentru ei. Să nu vă lipsiți unul pe altul de datoria de soț, decât doar prin bună învoială, adică la înțelegere, pentru un timp. Pentru un timp. Cât e timpul ăsta, nu spune Pavel. Că asta depinde de la familie la familie, de slăbiciunea fiecăruia sau de tăria fiecăruia. Pentru un timp, ca să vă îndeletniciți cu postul și cu rugăciunea. Un timp în care familia, soțul și soția, să nu trăiască împreună ca soț și soție, să se lipsească unul pe altul de acest privilegiu, pentru ca să se îndeletnicească cu postul și rugăciunea. Apoi, după acest timp stabilit de voi, o zi, două, o săptămână, două săptămâni, cât stabilește fiecare, apoi să vă împreunați iarăși ca să nu vă ispitească satana din pricina nestăpânirii voastre. Sunteți convinși că conceptul acesta e o nebunie pentru lumea din afară, pentru lumea fără Hristos? Și chiar pentru lumea creștină care nu predică sfințenia? Întrebarea e, când a fost ultima dată, vorbim despre credincioși și maturi, când a fost ultima dată când ai avut o înțelegere cu soția sau cu soțul? Ca să vă puneți deoparte cu post și cu rugăciune pentru Domnul, pentru un anumit scop, pentru biserică, pentru un copil, pentru o familie, pentru o problemă sau doar pentru scopul sfințirii. Hai să ne punem deoparte cu post și cu rugăciune și ne lipsim unul pe altul de acest privilegiu, de intimitatea care e normală în cadrul familiei, pentru ca să ne apropiem de Dumnezeu și să căutăm fața lui Dumnezeu. Vedeți că conceptul ăsta începe să devină străin și pentru oamenii din adunare? Puneți întrebarea, când a fost ultima dată când ai căutat să aplici pasajul acesta și să spui familie tânără, că asta se aplică mai ușor la familiile tinere. Familie tânără, când a fost ultima dată? Dați-mi voie, sunt obligat să fac o paranteză aici și să vă spun că sunt extremiști aici și există un extremism periculos la aspectul acesta. Unii care declară că intimitatea în familie ar fi ceva murdar, ceva păcat și nu cumva să trăiască împreună. Unii, nu știu, la unii zice că le vorbește Duhul Sfânt, la alții le vorbește televizorul, la alții le vorbește ziarul, la altul nu știu cine le vorbește, că se trezesc dintr-o dată că să nu se mai atingă de nevastă sau de bărbat pentru că ei trebuie să păstreze sfinți. Asta e grav. Asta e o extremă periculoasă. Nu despre asta vorbim. Și pericolul acesta e pentru un număr foarte limitat. Dar am mai auzit, de când sunt în America,
Am mai auzit din când în când că ba într-o parte a Americii, ba în altă parte, prinde putere acest curent, această extremă. Și au ajuns oameni să se despartă, să divorțeze și alte lucruri mai grave din cauza asta. Că au zis că sunt prea sfinți, vor să fie prea sfinți și să nu mai trăiască împreună. Deci, înainte, ca să închid paranteza, să nu gândească nimeni în felul ăsta, dacă ești așa de sfânt, să nu te căsătorești. Dacă crezi că intimitatea e o problemă în ochii lui Dumnezeu și că nu-i de fapt darul lui Dumnezeu pentru împlinirea în familie, dacă crezi altceva despre relația intimă, mai bine să stai burlac, mai bine să nu te măriți niciodată și să-ți trăiești sfințenia în continuare. Nu-i nicio problemă și nu-i niciun păcat. E chiar în regulă lucrul acesta pentru cei care sunt chemați de Dumnezeu să facă lucrul ăsta. Dar nu să stea toată noaptea la televizor, la pornografie și nu să stea toată noaptea și toată ziua să poftească pe alții. Că dacă n-ai dorințe de genul acesta, nu te căsători. Dar dacă ai dorințe, căsătorește-te și bucură-te împreună cu soția, fără să te gândești că comiți un păcat. Nu este un păcat, nu este ceva necurat. Dar Apostolul Pavel spune că ar trebui să fie în viața de familie perioade de înțelegere între cei doi, când se spună, hai să ne punem deoparte și să căutăm fața lui Dumnezeu. Doar pentru motivul sfințirii sau pentru a căuta răspuns de la Dumnezeu într-o problemă. Și eu zic, Dumnezeu să binecuvânteze poporul lui Dumnezeu, biserica lui Dumnezeu, să nu se piardă din vedere aspectul acesta, că este o lucrare dumnezeiască și face parte din viața trăită aproape de Dumnezeu în sfințenie. Și n-aș vrea să vină vremea în care versetul ăsta să nu însemne nimic pentru nimeni. Și versetul ăsta este de la Dumnezeu. Cu post și cu rugăciune, da? Și asta nu numai în timp când ne pregătim pentru cina Domnului. Că unii spun asta înainte de cină. E foarte bine înainte de cină, nu e nicio problemă. Dar nu la asta se referă Apostolul Pavel, ci la o viață de post și rugăciune și punere deoparte din când în când la bună înțelegere. Apoi, în al doilea rând, trăim sfințenia așteptând venirea Domnului. 2 Petru, mergem tot la Apostolul Petru, care se pare că a fost luminat de Dumnezeu într-un mod special, atingând aceste subiecte. 2 Petru, capitolul 3, citim cuvântul Domnului, versetele 11 și 12. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Iar printr-o purtare, printr-un comportament, printr-o viață sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Ce fel de oameni ar trebui să fiți voi, să fim noi, printr-o purtare, printr-un comportament sfânt și evlavios? Termenii sfânt și evlavios sunt sinonimi aici. Merg împreună, sunt ca doi frați sau ca două surori. Ce fel de oameni ar trebui să fim noi, căutând calea îngustă? 1 Timotei 4 cu 8. Când așteptăm și vrem să grăbim venirea Domnului, căutăm calea îngustă, trăind Evanghelia. Deprinderea trupească e de puțin folos. Adică, dacă poți să fugi un jumătate de maraton sau un maraton, pentru cei care sunt buni la treaba asta, îi felicit. E sănătate curată dacă nu te dor genunchii sau dacă nu ai alte probleme cu încheieturile. Dacă poți să ridici 200 de pounds, felicitări, ești un om sănătos și puternic. Știu eu, dacă poți să faci podul, dacă poți să faci flipuri în față și în spate, dacă ești foarte gimnast, dacă ești foarte flexibil, dacă... Felicitări! O fi ceva și în asta, dar Apostolul Pavel spune că e de puțin folos. Deprinderea trupească e de puțin folos. Pe când evlavia este folositoare în orice privință. Evlavia, sinonimă cu sfințenia sau sfințirea, căutarea căii înguste, este folositoare în orice privință, întrucât are făgăduința vieții și de acum
și acele viitoare și nu mai poposesc aici. Ocolirea oricărei aparențe a răului. 1 Tesaloniceni capitolul 5 versetul 22. 1 Tesaloniceni 5 cu 22. Vă rog, feriți-vă de orice se pare rău, orice aparență a răului. Te uiți la un lucru și zici, mă, ăsta mi se pare rău. Nu cred că e pentru mine, nu cred că e pentru un pocăit, nu cred că e pentru noi, nu cred că ne aparține. Chiar vorbeam astăzi la masă, fiind cu niște prieteni, și ziceau că mai sunt printre credincioși, nu știu dacă neapărat la noi în adunare și dacă sunt cât sunt, care își mai permit să consume un pahar de vin, o sticlă sau un can de bere sau mai știu eu o altă băutură alcoolică prin care diavolul intră în familie, că ăsta e începutul. Intră la ei puțin, apoi dacă tu îți permiți să beai un pic de alcool, învață-l pe copil că n-are voie să consumi alcool. Și dacă vede că tu consumi, o să vezi cum la 15 ani începe să consume el, după alcool tutun, după tutun droguri, după aia trebuie să-l scoți din închisoare, de la pușcărie, după aia ai alte probleme și zici, Doamne, dar de ce ai îngăduit să se întâmple lucrul ăsta? Și pentru că nu ai citit cuvântul din 1 Tesalonicen 5 cu 22, că nici n-ar trebui să mergi la pasajele din Biblie care sunt potriva alcoolului. Că acolo diavolul vine și îți dă o interpretare ca să fii mulțumit, să zici, mă, nu-i păcat, am studiat Biblia și nu-i păcat. Că unii au studiat Biblia și consideră că nu-i păcat, ca și alții care au studiat Biblia și spun că nu-i păcat să curvești. Tot așa sunt și ăștia care zice, au studiat Biblia și nu-i păcat să bei. Dar nu au citit 1 Tesalonicen 5 cu 22. Să spună, feriți-vă, să înțeleagă, feriți-vă de orice se pare rău. Orice se pare rău, orice are aparență rea, te uiți la ceva și zici, mi se pare că lucrul ăsta nu-i bun. Ce să cauți la movies? Ce să cauți la movies? Lucrul ăsta ar trebui să ți se pară rău. Ce să cauți? Ce să cauți să te joci la telefon în timpul slujbei? N-ar trebui să ți se pară rău. Și asta e o problemă pentru care unii nu vor să vină să pună în față. Și ăștia care sunt mai tineri, că vor să stea mai în spate cu telefonul ca să nu-i vadă nimeni. Că de aici eu mai văd pe unii câteodată și nu se știe când o să mă opresc din predică și o să-i atenționez. Și e frică asta. Și bine că mai aveți un pic de frică. Și să știți că mai văd fetelor și băieți. Mai observ, așa? Nu trebuie să văd telefonul, numai trebuie să vă văd vouă ochii și să simte cumva că vi se mișcă degetele. Asta ar trebui... Nu trebuie să vă predice nimeni de aici. Nu știi tu că, mă, nu-i bine. Nu-i bine în biserică în timp ce se predică sau se cântă. Dar n-ai răbdare, că ai devenit rob, ești înrobit. Trebuie să atingi scrinul ăla, că dacă nu mor flămând, dacă nu ceva se întâmplă cu tine, dacă nu îi vine nenorocirea peste tine, dacă nu atingi scrinul. Deja e un tic nervos, e o problemă serioasă. Oamenii au devenit robi la chestia asta. E un viciu, e un viciu. În engleză e an addiction. Ocolirea răului. Ferește-te de ce ți se pare rău. Și apoi așezarea lui Iisus ca Domn pe tronul inimii. 1 Petru, capitolul 3, versetul 15. 1 Petru, capitolul 3, versetul 15. Sfințiți în inimile voastre pe Hristos ca Domn. Adică, pune-L în inima ta pe Hristos ca Domn. Adică titlul de domn nu aparține nimănui în inima ta și în inima mea. Asta înseamnă să-L sfințești pe El, pe Hristos, ca domn. În inima noastră este un tron și un titlu de domn. Titlul ăsta și tronul de domnie aparține Domnului Hristos. Noi trebuie să-L așezăm acolo pe Hristos. Asta înseamnă a aștepta și a grăbi venirea Domnului, așezarea Domnului Iisus ca Domn pe tronul inimii. Asta înseamnă că de fiecare dată când mă cheamă prietenii undeva, de fiecare dată când mă ispitește diavolul, mă duc la șeful casei, mă duc la cel care este pe tron, la Iisus pe care l-am făcut Domn al vieții mele, mă duc la el și îl întreb, Doamne, e bine? Doamne, să mă duc? Doamne, să ascult? Doamne, să mă las tentat, Doamne, să urmezi sfatul? Asta înseamnă să-L ai pe Iisus ca Domn. Câți dintre noi și câți dintre voi tineri vă mai puneți întrebarea asta?
când vă îndemnați unul pe altul. Mă bucur așa de mult când vă îndemnați unul pe altul la rugăciune, la studiu biblic, la părtășie împreună. Și dacă vă îndemnați unul pe altul chiar la o activitate care nu-i pur spirituală, dar nu-i o activitate împotrivă. Dacă mergeți la un parc undeva, dacă mergeți la un dinner, dacă mergeți la masă, nu-i nicio problemă. Dar așa de ușor vă îndemnați și la lucruri care ies de pe făgașul acesta. Întotdeauna, dacă l-ai pe Iisus ca Domn, te duci la stăpân și îl întreb: Stăpâne, e bine să mă duc sau să nu mă duc? Domnul să ne ajute să punem întotdeauna această întrebare. Și apoi, cum practicăm sfințenia? Ascultând de glasul Domnului. 1 Samuel 15 cu 22. 1 Samuel 15 cu 22. Nu are Dumnezeu o plăcere mai mare pentru copiii lui decât să fie în ascultare. Îi plac Domnului mai mult arderile de tot și jertfele decât ascultarea de glasul Domnului? Ascultarea face mai mult decât jertfele și păzirea cuvântului său face mai mult decât grăsimea berbecilor. Nimic nu face în ochii lui Dumnezeu mai mult ca și ascultarea. Ascultarea înseamnă trăire în sfințenie, înseamnă că ne pasă de ce spune Dumnezeu și cum să aplicăm. Ascultarea e răspuns omului pocăit. Când omul se pocăiește, intră sub ascultare. Nu vă spun un lucru nou, dar când un tânăr se pocăiește, prima reacție a unui băiat și a unei fete care se pocăiește merge la mama și la tata și spune: mamă, tată, iartă-mă, de multe ori ți-am greșit, de multe ori n-am dat doi bani pe cuvântul tău, de multe ori am călcat sfatul tău în picioare, iartă-mă, am să fiu mai atentă. Primul gest și prima atitudine a omului pocăit este ascultarea. Doamne, ajută-mă să împlinesc cuvântul. Doamne, ajută-mă să dau sens poruncilor tale. Fapte 2 cu 37, reacția oamenilor în ziua de Rusale când a predicat Petru. Care a fost reacția oamenilor în Fapte 2 cu 37? Ce au spus oamenii care s-au convertit și care s-au întors? Avem versetul Fapte 2 cu 37. După ce au auzit aceste cuvinte, au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Ce să facem? Evrei 13 cu 17. Dacă ne mai dați ultimul verset, dacă ne mai dați Evrei 13 cu 17. Evrei 13 cu 17. Ascultați de mai mari voștri în Domnul și fiți-le supus, că cei priveghează asupra sufletelor voastre. Știu că asta poate părea self-serving, dar indiferent de cine ar fi aici, indiferent de care ar fi mai mari noștri, porunca Domnului este să ascultăm. Omul pocăit ascultă, dă atenție. Iată câteva diferențe peste care trecem. Cu asta am să închei. Câteva diferențe practice în comportament și lista ar putea să continue. Oamenii lumii sunt plini de mândrie. Oamenii lumii sunt plini de mândrie. Oamenii lui Hristos sunt umili. Nu știu dacă le avem. Mândrie și umilință. Mândrie și umilință. Observați cum în campaniile astea electorale ce se întâmplă. Vote for me. Vote for me. Dar de ce să votez pentru mine? I'm better than anybody else. I'm the best. I am the best. Eu sunt cel mai bun, sunt cel mai grozav. Cred că aici o să ajungă și bisericile în 20 de ani dacă nu se pocăiesc. Așa o să se lupte oamenii. Votați-mă pe mine, campanii electorale. Eu sunt cel mai bun, eu sunt cel mai înțelept, eu sunt cel mai spiritual, eu sunt cel mai calificat. Nu se mai lase Duhul Sfânt să convingă oamenii cu privire la cei care sunt chemați și aleși și puși deoparte. Mândrie versus sau vis-a-vis de umilință. În casa lui Dumnezeu e răsplătită umilința, nu mândria. Noi am învățat că oamenii care dau din coate, oamenii mândri, oamenii care vor să înainteze, la ăștia trebuie pus piedici. Ăștia trebuie împiedicați. Tot cât e o piedică, să cadă în nas și apoi ar să ridice: mă, ce s-a întâmplat? Dar nu pot înaintea. Stai cu minte. Iar cât e o piedică, pentru că Dumnezeu nu binecuvintează mândria.
Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar le dă har celor smeriți. Așa ar trebui să fie în Biserica Domnului Hristos. Amin? Apoi, rebeliune, ascultare. Rebeliune, ascultare. Un copil fără Dumnezeu, un tânăr fără Dumnezeu, e rebel. Spiritul de rebeliune este în fiecare ființă umană, are loc. Toți copiii, toți tinerii, începând cu vârsta de 12, 13, 14 ani, intră microbul ăsta în ei, că a fost și noi, nu-i nicio problemă, nu ne absolvim, nici nu spunem că noi am fost sfinți sau noi am fost cei mai buni. Dar tânărul când se pocăiește de la rebeliune, intră la ascultare. Apoi, cel nepocăit, cel fără Dumnezeu, e încăpățânat, pe când celălalt e ușor de înduplecat. Omul fără Dumnezeu e egocentric, e totul pentru el, îl interesează de el, de numele lui, de banii lui, de familia lui, de casa lui, de lucrarea lui, de proiectele lui. Cel care s-a întâlnit cu Hristos este cristocentric. Acțiunile, activitatea, investiția lui e în Hristos, în împărăția lui Dumnezeu, în biserica lui, în Evanghelie, în ceea ce rămâne, în ceea ce are ecou pentru veșnicie. Cel care îl cunoaște pe Dumnezeu nu se mai gândește numai la el. Știu că trebuie să se gândească și la el, trebuie să se gândească și la familia lui, dar cel care îl cunoaște pe Dumnezeu nu se gândește numai la el. El are o viață ancorată în Hristos. Este cristocentric, nu este egocentric. Ce fel de oameni suntem noi, fraților? Ce fel de oameni suntem noi? Ne îndelenicim cu postul și rugăciunea, așteptăm și grăbim venirea Domnului? Ascultăm de glasul Domnului, ne interesează ce spune Dumnezeu? Dacă în vremea aceasta, ascultați-mă fraților, dacă în vremea asta biserica nu se trezește, dacă în anii ăștia biserica nu se trezește, și nu mă refer neapărat la biserica aceasta, la biserica creștină, dacă nu se trezește în anii ăștia, nu știu când se va trezi. Se va trezi numai când vine o prigoană puternică și serioasă. Dar prigoana a început. Că spunea fratele Steve Bonica, mai la început. Prigon a început, dar așa subtil și finuț. Acum e timpul să ne trezim. În momentul în care lumea o ia razna și 100% împotriva lui Dumnezeu, ăsta e semnalul pentru biserică, biserica Domnului Iisus. Trezește-te, trezește-te, trezește-te. Întoarcere la Evanghelie, întoarcere la pocăință, întoarcere la adevăr, întoarcere la credință, întoarcere la evlavie. Cu cât lumea merge mai departe de Dumnezeu, cu atât ar trebui să mergem noi mai aproape de Hristos. Cu cât lumea trage mai la distanță de centru, cu atât noi trebuie să fim mai aproape de calea îngustă, de poarta strâmtă. Doamne, ajută-ne! Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Vă invit și o să ne apropiem de Dumnezeu în rugăciune. Aș dori ca cu mare atenție fiecare dintre noi să ne verificăm și poate că Dumnezeu ți-a dat un cuvânt în seara aceasta. Meditează la cuvântul acela. Caută voia lui Dumnezeu și noi toți să căutăm să ne apropiem de Cel care este Împăratul nostru. Apoi să nu uităm câteva cauze pe lângă multe altele, doar am să citesc și am să aduc înaintea dumneavoastră ceea ce am primit aici. Să amintim în rugăciune pe fratele Ovidiu din Oradea, 27 de ani, are cancer de piele. Dumnezeu să aibă milă și Dumnezeu să se atingă de el. Vă rugăm în numele Domnului Iisus să ne susțineți în rugăciune o familie din biserică cu o cauză de boală, sora Domnica. Domnul să dea sănătate. Aș dori să mai aducem o familie tânără, nu este din Arizona, o familie tânără care e în mare pericol de divorț. Dumnezeu să aibă milă de această familie, Dumnezeu să-i trezească, Dumnezeu să le întoarcă inima înspre el. Fratele Beni Rațiu, venit în prima dată în vizită în Statele Unite la familia Helmut și Gabriela Denecker, care a cântat spre lauda Domnului, îi spunem bun venit, Domnul să-l binecuvinteze, a rămas pe aceeași listă, sper că mai rămâne împreună cu noi și o să ne bucurăm la cântările lui. Fratele Tibi Beck, din Portland, Oregon, am înțeles că și-a pierdut vederea din cauza diabetului. Este un caz foarte grav, Dumnezeu să aibă milă și să lucreze.
Apoi o mamă se roagă pentru fiul ei. Fiul ei care se pare că acum face curte la o fată din fetele filistenilor, cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Și se roagă și dorește ca băiatul ei să-și îndrepte inima înspre o fată care îl cunoaște pe Domnul. Se pare că băiatul ăsta are percepția că fetele sunt foarte pretențioase, fetele pocăite, fetelor. Auziți ce cred unii băieți despre voi? Că sunteți foarte pretențioase și că nu se poate nimeni apropia de voi. Ce vreți? Milionari? Ce vreți? Făt frumoși? Ce vreți? Artiști? Cântăreți? Ce vreți? S-ar putea că e o percepție greșită. Dar dacă e o percepție greșită, voi să dovediți că nu e așa. Noi ne rugăm pentru tânărul ăsta, ori să-i schimbe Dumnezeu mintea și inima, ori să-i schimbe Dumnezeu direcția și drumul. O mamă se roagă pentru el. E normal pentru mamă să se roage pentru băiatul ei dacă vede că o ia razna. Că dacă te-ai nenorocit la căsătorie, gata, ești bun de împachetat și de pus la lada de gunoi, pe marginea drumului. Dacă ai încurcat lucrurile la căsătorie, ești gata, ești terminat. Tu nu-ți dai seama de lucrul acesta. Băieți și fete, dacă tot a venit o astfel de dorință, eu aș vrea să extindem rugăciunea asta. Haideți să ne rugăm pentru toți băieții și toate fetele care nu-s căsătoriți, să le deschidă Domnul mintea și inima și să-și găsească perechea. Să-și găsească perechea în biserică. Că nu o fi aici în biserică, că o fi altă parte în biserică, nu-i nicio problemă. Noi am vrea aici, în biserică, dar dacă e în altă parte, nu-i nicio problemă. Dar Dumnezeu să vă deschidă mintea și inima înspre un tânăr, înspre un băiat și o fată din biserică. Și dacă se poate și din neamul vostru, că viața oricum e grea și e complicată și e complexă, oricum, dar dacă te-ai căsătorit cu cineva care e din afară, vai, vai cât te-ți aduni, vai cât te-ți aduni. Habar n-ai cât o să plângi și o să suferi. Să ne rugăm Dumnezeu să binecuvânteze tineretul casei Domnului și Domnul să binecuvânteze anul ăsta și finalul anului ăsta și anul viitor cu o mulțime de nunți. Și tinerii să căsătorească, să trăiască fericiți, să aibă mulți copii până vine Domnul și să umplem raiul. Doamne, ajută-ne! Ne rugăm așa cum stăm înaintea Domnului cu mulțumire și mijlocire.